tir de neratat pe Valea Oltului. Bine ați venit într-o călătorie spirituală pe Valea Oltului, unde vom descoperi 4 mănăstiri de neratat din județul Vâlcea. Aceste locuri sfinte nu sunt doar centre de rugăciune, ci și adevărate comori arhitecturale și istorice. Haideți să explorăm împreună Mănăstirea Cornet, Mănăstirea Turnu, Mănăstirea Ostrov și Mănăstirea Cozia. Mănăstirea Cornet este un monument impresionant de arhitectură românească, aflat pe Valea Oltului, în satul Călinești, la poalele muntelui Cornetu. Mănăstirea de Călugări este poziționată pe malul drept al râului Olt, pe șoseaua Râmnicu-Vâlcea, Sibiu, la aproximativ 50 de kilometri de Râmnicu-Vâlcea, având hramul Tăierea Capului Sfântului Ioan Botezătorul și Sfântul Mărturisitor Ioan Rusul. Mănăstire, ctitorită în 1666 de Marele Vornic Mareș Băjescu, este un loc unic de pelerinaj, fiind singura mănăstire din lume pe sub care trece trenul. De-a lungul secolelor, mănăstirea a fost restaurată de mai multe ori, păstrându-și farmecul și importanța spirituală. Cunoscută și sub numele de Mănăstirea Loviștei sau Biserica de deasupra trenului, acest lăcaș de cult este o adevărată oază de închinăciune și regăsire sufletească, fiind unul dintre cele mai nordice monumente de patrimoniu din județul Vâlcea. Continuăm călătoria noastră la Mănăstirea Turnu, situată într-un loc retras pe malul stâng al Oltului, sub muntele Cozia, la aproximativ 2 km de Mănăstirea Cozia. Aceasta a fost fondată în secolul al XVII-lea, de către călugării care căutau un loc liniștit pentru rugăciune și meditație. Mănăstirea este cunoscută pentru peșterile săpate în stâncă, unde călugării trăiau în izolare completă. Biserica principală a mănăstirii, cu hramul intrarea în Biserica a Maicii Domnului, a fost construită în stil bizantin și este decorată cu fresce impresionante. Prezent, Mănăstirea Turnu este un loc de pelerinaj și reculegere, atrăgând vizitatori din toate colțurile țării. Următoarea noastră destinație este Mănăstirea Ostrov, situată pe o insulă a lacului de acumulare al hidrocentralei Călimănești. Ctitorită de domnitorul Neagoe Bastarab și soția sa, doamna Despina, între anii 1518-1522, mănăstirea este un loc de o frumusețe rară. Muzica.
Biserica, cu hramul Nașterea Maicii Domnului, este renumită pentru freșcele sale și pentru tâmpla aurită din lemn de tei. Insula pe care se află mănăstirea este un adevărat parc de agrement, cu specii rare de arbori și arbuști. Încheiem călătoria noastră la mănăstirea Cozia, una dintre cele mai vechi și mai importante mănăstiri din România. Ctitorită de voievodul Mircea cel Bătrân în 1388, mănăstirea este un exemplu remarcabil de arhitectură bizantină și brâncovenească. Biserica principală cu hramul Sfânta Treime impresionează prin decorațiile sale elaborate și picturile murale de o valoare inestimabilă. Mănăstirea Cozia a fost un important centru cultural și spiritual de-a lungul secolelor, găzduind o școală mănăstirească încă din 1415. Astăzi, mănăstirea găzduiește un muzeu care expune manuscrise vechi, broderii și obiecte de cult. Valea Oltului este un loc unde spiritualitatea și istoria se împletesc armonios. Cele patru mănăstiri pe care le-am prezentat astăzi sunt adevărate bijuterii ale patrimoniului românesc. Fiecare dintre ele oferă o experiență unică, invitându-ne să descoperim frumusețea și profunzimea credinței ortodoxe. Vă invităm să le vizitați și să vă bucurați de liniștea și splendoarea acestor locuri sfinte. Câte din aceste mănăstiri ați vizitat și care v-a plăcut mai mult? Urmărește-mă pentru idei noi de călătorie.